Bună ziua, oameni buni. Vine banii găsi la un... Stai, mă. Ok. Pe toți îi spar cu leu. Doamne, hai că îi spar dacă e. Hai că îi sparg, hai că îi sparg. Doamne. O zi. Odată ăsta cu poison pe mine sau ce-a fost. Odată ăsta și-am luat foc. M-am supărat. Doamne. Deci Edgar nu-i bun de scuze, Mafi, dar pe Edgar-i baza. Bă. Am văzut că alege. Nu știu de ce face numai losturi, bă. Alege. Bă, m-am supărat, dar cu care să joc? Uite. Uite ce scheme face. Am mai Bine, multe mă. skin-uri pe alții le arăt. Am albastru și am ăsta. Da, prefer albastru. Dar albastru e mult mai fain. Tu l-ai pe Brock, eu nu l-am așa. Ce? Tu nu l-ai pe No. Brock? Nu, eu nu l-am pe... Îl am pe Brock, dar nu am skin-ul lui. Nu am skin-ul lui. Îl am pe Brock, dar n-am skin-ul lui. Da, sigur. Ai și tu Brawl. Ok. Vai, ne batem cu boții, știi ce zic? Poate să dați un foc. Ok, ok. Știi că am un filmez, nu? Ianis. Bă, nu mai fă scheme de gen. Bă, Ianis, știi că acum filme. Bă, Ianis. Ianis, știi că am un filmez, nu? Dă-i, mă, bine, Brock. Da, normal. Nu! Bine, bă! Bine, bă! Foarte bine a jucat. Uai, ce bine a jucat-o. Ceau. Uai, vezi că a jucat-o super bine. Faci ciudat. Ok? Nu, numai pe tabletă. Geometrii Dash, dar nu știu. Bine, Anis. E moartă. Uai, am băgat one shot. Foarte bine geometrii. E atât. Ești mai bun ca mine, crezi? Bă, dar la ce poziție aproape? Bă, ți-ai luptat alea? Da, acum vine mai mult spre tine. Ce, mă? What? Da, S-a spawnat asta direct. bă, jucăm rol. Joacă cineva pentru mine. Dar joc și eu și eu sunt super. Easy winner. Oh, ceau. Bă, Raul, hai să spun ceva. Bă, mi-am primit 20 de blinguri. Bravo. Dacă l-ai de mai mult Ba, le-am level. pus să-ți cumpăr skin-uri, dar eu deocamdată le păstrez că nu... Eu am dat câteva gemuri pe skin-ul ăsta fain. Bă, auzi, Ani, știi că acum filmezi, nu? Și cum primești gol? Filmez. Mai acolo postez pe YouTube. La asta! Nu. Trebuie să deblochez. Nu. Nu. Ceau, bă, Raul, hai să te bag și pe tine. Rol bun, 5v5. Să jucăm și cu altcineva. Să jucăm toți. Să te bag și pe tine. Da-mi vai. Bă, băi, ce jucați toți, bro? Da. Hai să te bag. Mă bag și eu în clubul de bro. A, tu e Soul, ok. Invite. Stai un pic să-i dau adă ăsta. De fain. Hai, zi ID-ul tău. Ce, Filip, filmezi? Nu, eu Da. faci clip. Ciao. Da, o să fac clip cu tine. Bun. Nu, stai, zi-mi ID-ul, dă-i la Friends. E și mă. Ok. Nu, lasă. Nu, mă, nu Mafi, că Mafi nu știe să se joace. Bă, dar zi-mi ID-ul. Care este? Eu dare. Nu? Ce? Deci, J8 L J8 L C
C, L, N, Cum te cheamă pe Brawl Stars? R, ce nu? Nu, nu, mă. Cine e ăsta? Solo, Raul. L. Bun, acum așteptă. Hai, mai rapid. Uită-te. Filip, dar faci clip cu mine? Da, Yes. bravo. Da, Filip, dacă faci clip cu mine, mă abonez. Ok. Am se filmează. Filmez de 5 minute. Băi, mă aflu online. Intra la mine. Bă, dar ieși. Ce vrei să stai de mine? Hai mă, ieși. Ce? Ieși de unde ești. Bine, am o să te zic. Dă-mi bani. Ia-l pe Frank. De ce Ia-l să pe nu? Frank. Bă, de ce? Ce se... Ha, intră. Hai la Playboy. Nu joc cu cine? Hai, Elias, Dar cine e clip pe la Frios. Ianis. Știți mă pe bază, nu-ți bun pe bază. Uh, Eu l-am pe bază, Godzilla, aia e. Bine, hai. L-am 12 pe bază. Bine, hai că iau pe Mă joc cu Bibi. Mafi, vrei Uite să dai și cine tu? mai bun cu bază. Vecin. Brawl Ball. Uite-te eu. Să fii toată echipa. Ia pe bun. Am pe Piper. Ia pe bun. Nu, mă, nu-l iau pe bul, că... Păi ești cu Piper, dar eu am de 26. Bă, eu cu cine să mă joc, bă? Eu cu cine să joc dintre ăștia? Bă, eu cu cine să... Nu, mă, nu cu bul. Cu cine să mă joc, zi? Să-ți văd că te joci cu bun. Dar cu Frank. Bă, cum să nu l-ai pe low upgradat? Băi, Bă, ce slab. Bine am un. Mico, dar nu e foarte bun, nu Mico. Nu-ți place? Edgar. Bine, fie, merg eu cu el. Hai, dă-ți redea. Bine, stai, amu. Bă, dar trebuie să facem win. Bă, stați acolo. Auzi, tu ai skin albastru pe Godzilla, pe bani și eu... Stai că eu vreau să stau aici. Bun, ok. Vreau să fac spatele la părete. Bă, dar dracu abia aștept să se bage, că e bun. Dă să băga, dar... Trebuie să aștept. Dar dracu aștept să fie... Tu ai toată echipa pe Brawl Ball, bă. Nu ești numai tu gol și eu. Cum să fii gol? Ce? Cum să fii gol? Eli. Nu te lua tu de mine. Da, bă! Băi, slab Edgar, bă. Mai bine mi-l alegeam pe Morty. E slab Edgar, bă. Edgar e bun pe solo. Doamne. Mor! Bă, mai bine jucam cu Mortis, bă. Așa-i? Știu, nu? Nu. Stai, aveți grijă că dau ultimata. Pase, bă. Bă, ia. Bă, dă mingea. Sau, nu mi-o da încă. Morțe tot timpul. Eu singur care a făcut un kill. Suntem... Nu, eu mai Nu, și eu am mai făcut câteva. Da, cred că pierdem. Ăsta mă dă un gol și i-am pierdut. Da, bă, de ce nimeni nu stă în poartă? Bă, gata, merg eu cu Mortis. Rutura asta merg eu cu Mortis, că oricum îți cam multe trofee. Stai. Băi, de ce ești offline? Ianis, ești offline. Intră pe Brawl. Ianis, joacă tu cu... Hai, amu. Dă-i kick. Dați-i kick. Joacă Mafi. Bă, da, mă, l-am. Eu joc cu Mortis. Joacă cu cine vrei. Nu știu ce să zic. Ăsta nu m-a Hai, amu, nu vrei să joci cu noi, să fii toată echipa 5? Bă, tu nu vezi ce joc Dacă aș putea să joc cu ăsta. Ok, Am cum vrei. Și am... Da, dar nu l-ai level mare. Ok, dați ready să... Bă, cine duplichează Brawl? Bă, Mafi! Stai că mi-l schimb eu. Efra, hai aici. Îmi schimb eu Brawler, cu cine să schimbă? Da, mă, cu Frank. Dacă nu joc cu voi. Eu joc cu Frank. Tu nu mai zici pe Mafi. Efraim Mafi. Dai ready. Bă, cine se băga cu Dynamite? Da, ești. Dai bun. Uite, bă,
Efra, hai aici! Ia ești tu afară. Filip! Ok, bun. Dar tu filmezi acum? Da. Da. Se aude că vorbești. Da. Și mă aude și pe mine. Da. Eu sunt... Nu uitați să vă abonați, să dați like și subscribe toate cele. Da, dați like și subscribe. Ok. Nu se aude chiar așa de departe, dar... Uai! Bă, da. Bine am... Bă, dați like și subscribe, că aici Filipescu mi-a făcut temele la științe, dar dați like. Ciudată. Pase, mă. Vă seama că noi suntem Pase! Ia mult! Nu juca singur! Oh! Oh! Uai! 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 Ultima ta! Nu! Dați gol, dați gol! Bine! Ba nu. Nu i-am făcut. Deci că Brawl Stars 5v5. A băgat un gol. Ok, asta e cam grea asta. Bine. Gata, a trecut bun. Messi. N-am timp, plec. Am ultimata. Bine. Bine, bă. Dai, Herdor. Am dat gol. Doamna, dar nu jucăm de mult. Bine, rău. Jucăm de 11 minute, bă. Aici mi-apare de cât îi filmez. De 11 minute mă joc. Am aruncat bibi. Ok, nu. Bine, bă. Bine, fra. Și am un star. Mai trebuie trofeu și fac de 15. Sigur vrei să joci să fim toate echipa, sau cum vrei? Uai, deci a făcut așa win. Nu. Bă, jucăm la asta. Nu putem. Nu. Hai că... Eu rămân cu Frank, că Frank face multe kill-uri, deci a prins 4 prowler deodată, ai văzut și atunci au băgat Raul gol. Bă, ați văzut cum am câștigat? Fonul ăla mic. E mărimea mea. Să dați like dacă o să se facă și un canal cu Elias, că el o să fie mai bun decât Filipescu. Da, de unde? Are mai mulți prieteni. Dacă Filip o să piardă, dați like. Dacă câștigă, dați subscribe. Da, mă, faceți cum zice el, faceți cum zice el. Dacă pierd, dați like, dacă câștig, dați subscribe. Și plus like. Dă-și pe Edgar, bă! Pe Edgar! Eu mă duc spre el. Uai, dar pe toți am spart. Mă sparge Mortis. Se aude cântare. Să-mi dai la Bine, bă. Bun. Am murit. Am ultimata cărcată, sunt gata să trag cu ea. Bă, și spuneți în comentarii cine e mai bun la Brawl, eu, Roelia sau Filipescu 96? Filipescu 96, că am mai multe trofee. Și tu joci 24 pe 24. Bine, am jucat 24 pe 24, am mă joc un pic mai rar. Nu cred asta. Bine, bă, nu cred. Nu, până pe lângă Mortis. I-am dat pe lângă Edgar. Bun. Și eu. Bă, Bibi. Bine, am viață puțină, ce să zic. Vorbește Edgar și am 400. Uai, dar bine, am ăștia dau toți pe mine și fre până când atacă se mișcă camelul. Știu că am ultimata. Bine, bă! Bine, bă, l-a prins pe Edgar. Prindeți minza. Nu. Nu cred. Bă, Filip, de ce-ți dai ultima ta așa de rău? Păi mi-am dat-o bine, bă. Vedeți ce slabi Filipescu 96? Da, de unde? Bine. Bă, ce prost. Asta e super greu. Blanca, asta e La cine se dau? Prinde-o! Mafi!
Bine, Mortis. Cred că am pierdut. Da, știu, nu? Mă gândesc un pic, nu? Doamne. Suntem ca și morți, măcar dați Dacă like. pierdem, trebuie să dați dislike la Filipescu. Nu, dacă pierd, dați like, dacă câștig, subscribe. Pară! Bine, am 1-0, dar dacă era mai mult timp câștigam. Filip, să nu te mai fac cu Frank, că nu joci deloc bine. Cu cine să mă joc, bă? Vili, mă legătură pe telefonul de mărimea ta. Pentru telefon de mărimea ta ar fi o tabletă. Nu? Cu cine să mă joc atunci, bă? Bă, cu cine să mă joc pe 5 vecini? Hai să arăt cine ar fi bun. Hai că las pe Mateo dată. Bine. Îl las pe Mateo dată. Dacă câștig mai mă las, du-te mai încolo. Da, bă! Alătă tu mai încolo. Cine-i Daniel Gigi? Nu știu, dar dai și da. Bă, dar dă-i ready. Ce? Era Filipescu, nu. Frate, nu mai pot să joc. Too late. Hai, Mateste, bă, câte bine poți. Știi că acum filmezi, nu? Ce? Știi că acum filmezi, nu? De ce filmezi? Ca să postezi pe YouTube. Și tu? Sper că nu-i cu vocea. Ba, da, se aude cu vocea, dar n-are nimica. Vrei să-mi se audă cu vocea, că dacă vrei fac. Acum se joacă, vezi? Nu știu cine, bă. Mi-am mutat accent și am dat și eu accent. Bă, Angelina e chiar foarte bună, dar... Bă, de ce Cum da așa? cheie tu cu ea? Bine, am dat cum da așa, Shelly? Departe cu mingea. Nu, dă normal. Bine, unul mi-a mutat pe Shelly la maxa și alt brawler. Ăsta e brawlerul meu preferat. Cine-i cu Squeak? Yes. Că vreau să zic că Eu squeak-ul ăla, bă, din Star Drop-ul legendar mi-a picat mie squeak. mi-e distrat Drop Mythic Squeak-ul ăla. Mie mi-a picat skin pe squeak. Cine-i Daniel Gigi? Că joacă de parcă ar fi copil mic. O, mai rău, scușa să lasă să dai ăsta. Suntem morți, bă. Dacă stăm are Preferat. Uai, dar ce-o intrat cine-i cu crau? Bine, Filipescu, că ai apărat Nu eu mă joc, se joacă Matei. Se joacă Matei locul Bine, meu. mate, că ai apărat mința. Ei, yo! Ei bine, dacă făcut fotbal, asta știți, bă. Dacă vă dăm un gol, vă omor pe toți chiar dacă nu pot. Tocilarul, bro. Uai, ăsta e skin-ul meu preferat, bă. A făcut așa, nu? Dar bă, ăștia zic ca ultima ta non-stop. Știu, pentru că am ultimat spune. Urât asta așa. Hai că mai joc eu în viața mea, nu mai joc în viața mea cu Shelly. Da, să-ți fie învățătură. Mortis. Uai, dar cine cu asta? GG, bro. Dar ăsta, îi dă cu lieci. Cine joacă cu Dar bă, cum de au venit toți dintr-o dată? Mai lasă-mă mutură, că n-am știut că Shelly e așa slabă. Bine, ultima dată. Hai, alegeți un brawler bun. Nu Mortis. Dinte de aur. Da. Hai că-l bag. Mă bag. Da, se joacă Mafi cu el. Se joacă Mafi. Cine-i Mafi? Efra. Efra! Eu vreau cu Mortis. Uai, toți trei sunt morți. Dar cine-i Daniel? Nu știu. Filip, i-a dat un acces. Attack formation. Nu, tu mută-ți brawler.
S-a schimbat, gata. Cine-i cu Brock? Hai să nu mutați Brock, nu mutați Brock. Zeta, bro. Poți să le uiți înapoi. Bine, hai să jucăm asta. Ia pe Mico. Nu. Meg, Poco. Bă, Jesse. Dați ready, fraților. Ready. Am pus o primă mai rău. Stai să vezi. Cine joc? Uite, te poți lupta cu Caran și eu pe Charlie. și poți să-ți faci ultimată. M-a lăsat doamna. Bine! Bă, pasați mingea, că e mereu timpul. Bă, dar Rico, așa că lăsați mingea, Daniel Gigi. Daniel Gigi nu poate să nu. Dacă vrei îl fac pe Anisu în loc de Gigi. Dar tu e Daniel Gigi. De unde să știu? Nu știu. Filip e lăsat. Dă-i mă pe... Dai numai. Vai, dar ce bine joci, Matei. Charlie. Câte trofee ai? 20 de minute. Vai, bravo. 10 minute. Vezi că te văd în bușă. Eu. Băi, la Bonaciu. Bă, Mafi! Mafi! Nu cred. Oaru, save! Ai ultimata dacă n-ai văzut-o. What? Ai ratat. Nu! Bă, cine? Stoarce-l nu cu un 1 de o. Hai să jucăm ordonat. Care stă în apărare, care în atac? Dar Daniel Gigi nu știe ce gândim noi. Dar dă mie! Eu! Du-te, nu, băgați în focul. Ca să se ridică. Ok, atâția joc eu. Da, hai că mă bag în coa și îmi fac jupă. Hai că tu. Dar câte save-uri am făcut eu? Ai făcut 3 kill-uri și tu în viața ta. Bă, save-uri. Câte trofee? O să câștigăm numai să ne mai bagi un gol și încheiem videoclipul că nu să fac mai lung de 25 minute cât. Nu. Nu. Că nu mai dar după. Știi ce face ultimata lui, nu? Win. Hai încă un meci că am câștigat. Ce? Ok. Da, și câte save-uri am făcut? Ne vedem mai încolo.